Bună și bine v-am găsit pe toți, dacă vă uitați la acest video. Nu știu cum vă simțiți voi, dar eu mă simt foarte bine în ziua de azi, pentru că nu mai ce-am făcut baia și am avut chef să filmez un pic de 8-ball pool. Știu că nu mai este așa la modă jocul ăsta, dar mie îmi place pentru că mă calmează în unele meciuri. Când pierd îmi vine să-mi smulg ficații, dar asta nu contează. Hai să vedem ce facem azi și după cum vedeți vin stacat cu 1500 de coinuri, așa că hai să trecem la meciuri. Nu o să ne jucăm pe ăsta pentru că vreau să fac profit totuși dacă s-ar putea. Hai, ne jucăm cu un bebeluș. Doamne, stai că poate, cred că e cam tare. Să vedem. Oi, ce aproape era să-mi ba piciorul. Hai să vedem cum ce dă ăsta. Dacă dai dacă dă în alea o să fie super ghinionist pentru că sunt foarte rău poziționate toate. Vedeți aici este una acolo, da? Cred că nu o să am de ales, numai să bag una din asta. Așa că bun. Bine. Să vedem ce facem. Scuzați-mă, dar am ceva în gât, nu știu ce am. Sida, lăsați, e cancerul. Lăsați că e bine. Să vedem. Bum! Cine e expert la jocul ăsta? N-ai cu cine, oi. Stai că acum sunt poziționate urât. N-am băgat nicio bilă. Se explică de ce am atât de puține coinuri, da? Lăsați că îmi revin eu pentru... Asta a fost puțin pe momentul ăsta, cred că nu mai reînvie. Cred că a murit după cum am dat eu cu toate bilele astea. Păi ce expert sauna. Bun. What? Ce făcea omul ăla, mă? What the fuck are you doing, man? Pot? Dacă da, o să vedem. Pot. Din păcate i-am băgat și luna, da? No problem, dude. No problem. Să mor tu când ajung la bila. Bium. Expert, mă, nu altceva, expert, atâta tot. Voi când ajungeți la excelența asta pe... Aoleu, stai că nu dau bine. Vedeți? Cine a observat? Nici nu i-am atins bila, mă. Bine, asta sună un pic cam gay, dar... Nici nu i-am atins bila de 7. De ce mi se întâmplă numai mie? Cred că a murit de la cum am dat eu atâtea bile, mă. Mai am numai 2 și bila neagră de bici. Deci, este clar asta că o să mai am numai bila neagră. Bine, bravo. Te-am educat bine să-mi dai mie șanse să bag bila. Și cred că am făcut o mare greșeală. Bă, nu am făcut. Chiar n-am făcut niciuna. Aoleu, mi s-a deschis ăla. Da, îs prea ocupat acum. Uitați aici, maestru. Zoom. Am băgat luna, dar în fine. Măcar l-am ajutat și pe el, știți. Că totuși ne luptăm cu un bebe. Acum ce vreți? Ce vreți de la mine? Hai să-l ajutăm și pe el un pic să învețe niște biliard. Deși nu se prea învață în zilele noastre biliard, dar hai să ne învățăm puțin și pe el. Putere! Bă, dar știe copilul ăsta să-și joace. Cred că asta e o poză de-a lui din copilărie și acum are vreo 13 ani.
Nu știu, nu-mi dau seama. Dar are o bâtă. Stai să-mi schimb și o bâtă dacă tot suntem aici. Mi s-a blocat. S-au auzit ceva scârții, nu? Da. Tot el dă. Bun. Uai, cât l-am ajutat cu bila aia. Bă. Copilul ăsta e dement. Dacă o dai și pe asta, eu mă fac pop. Așa. Așa că cum dau. Ui, nu v-ați gândit la asta? Ce? Care erau șansele? Care erau șansele? Să dau fix așa. Acum, desigur că eu nu sunt bine, dar... Sunt sigur, eram sigur că o să-l iau ăla. Nu o să dai în viac. Nu o să dai în viac acolo. Acum e rândul nostru. Dacă nu dăm pe astea, suntem morți. Am dat prea încet, nu? Nu. Alegem pe ăsta. Vedem, să vedem. Nu dăm. Vedem. Nu dăm. Știu că sunt cam isteric în acest moment, da. Și acum am văzut că se duce bila albă fix. O câștigat ăla. Care erau șansele să o bag fix în gaura lui, mă? Care erau șansele? Eu nu v-am zis în tine. I want to play again. Dacă dă... Da. Bun, dacă dădea aia înseamnă că era laș. Că nu vrea să se joace cu mine. Maestru la Egg Ball Pool. Să vedem. Nu bagi nicio bilă, știam. Ești doar un laș de copil. Aoleo. De ce? De ce? De ce? Mi se întâmplă doar mie. Acum. Acum. Putere. You are strippers. Nu sunt stripperiți, auzi tu la mine. Ce i-am pus acolo? La fix i-am pus-o. Cred că nu o să o dau bila asta, dar în fine. Bă, am dat-o. Am băgat și lui ăla, da, am dat-o. Double tip. Mi-apar aici. Oh, ce m-am speriat că am dat în bila neagră. Când am dat în bila neagră, mi s-a făcut pielea de găină. Să vedem ce se întâmplă. Oh, putere. N-ai văzut ce am făcut la copilul ăsta? Dement. Oh. Vedem. Mă, te crezi șmecher acum. Hai să vedem. Hai. What? Cât de aproape. Așa de... Și pentru asta o să mănânc un pufulete. Și acum. Pentru voi am mâncat pufuletele astea. Nu o să văd eu cum dai tu aici. Nu ai curaj. What? Știi că în acest moment mi-ai făcut o condiție de win, nu? Știi că în acest moment eu pot să dau lejer bila asta. Dacă n-aș fi prost și aș arata, o aș da lejer. Ați văzut? Cum se face, uai? Asta.
Ați văzut, mă? Maestru, mă! Am băgat și lui una. Da, eu am câștigat de data asta. Să-ți vină maestru! Close, close, close. Și pentru asta mai mănânc un pufuletă. Tot pentru asta. I want to play again. Ne jucăm numai cu copilul ăsta în episodul ăsta. Cred că va fi titlu. Ne jucăm cu un copil. Bă, și pa. Nu. Vreau să dau bila asta. Dar nu știu cum. N-am putut. Dă tu în alea, te rog frumos. Nu, dă în aia. Vreau să vedeți. Ați văzut? Ați văzut o dată în aia. Eu. Mi-e frică. Cred că acum el nu mă mai lasă să câștig. Deși am aici poziționate toate. Fine. Degeaba te duci acolo că n-ai niciuna. Oamenii ăștia chiar sunt așa proști. Cred că dacă o pus un bebe ca poză de profil, mă intimidează. Nu mă intimidezi deloc, mă! I-am zis că nu mă intimidează, văzut? Ați văzut? Dar vreau să văd cum bagi tu bila aia. Dacă bagi tu bila aia, dacă îmi dai în bilele alea, mori mâine. Înseamnă că moare mâine. Oh my god, mi-a băgat 2 bile și mie. Uai, tu-ți dai seama cum a sunat asta, mi-a băgat-o și mie. What? Eu nu-mi dau seama. Cum să zic așa ceva, mi-a băgat-o și mie. Bă, tu n-ai valoarea mea. Cum să dai tu de acolo? Nu mai eu dau de acolo. Văzut? Ați văzut? Cred că s-a auzit ceva pe fundal, așa că... O șmecherie pe falie. Să vedem cum batem. Putem să atingem aia, bila aia. Biluța mea! Da. Mai dau eu golul ăsta. La mine gol. Îmi trebuie. Și acum. Ați văzut, mă? Așa se dă. Așa se dă. Nu, da. Așa. Chiar așa prost ești. Mă așteptam să fiu mai șmecher în joană. Bun. Doamne, ce prost sunt și eu. Știi că dacă dai în bila mea, pierzi, nu? Nu înțeles. Ne riscăm? Nu ne riscăm. Mergem aici. Cium! Ciumă! Cium! Acum, dăm acolo. Dacă nu mă dăm acolo, suntem proști. Nu, acum am belit-o.
Am belit-o. Și acum o să ne vadă Embong. Aia ce m-aș fi râs să fi băgat și pe aia albă. Wow. Ești șmecher. Am făcut level 9. Yay! Am făcut level 9 în episodul acesta. Episodul acesta a avut multe evenimente. Și dacă am pierdut, am avut multe evenimente. Dacă câștig și acum, cred că mă potolesc. Să vedem. Să vedem. Cât am filmat, mă, 15 minute. Mai filmăm un pic. Așa de Caterinca. Să vedem. Să vedem, să vedem, să vedem, să vedem. Bun. Cium cium ciuma, cium cium ciuma, cium cium ciuma, cium cium ciuma. Bag-o și pe aia. Nu te cred, i-am băgat numai lui o bilă. I-am băgat-o. I-am băgat-o. O bilă. Nu i-am băgat-o. Nu i-am dat-o. Hai, te rog, ratează, te rog frumos, ratează, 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 ratează. Yes. Yes, mă ascultă Dumnezeu, yes. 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 Ciuma, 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 ciuma. Ciuma, ciuma, ciuma. Și acum o băgăm și pe bira asta. Să vedem. Să vedem. Easy money. Easy, easy lemon squeezy. Să vedem. Să vedem. Să vedem, să vedem, să vedem. Am dat, mă, am dat. I-am dat bătaia la prost. Ciumă. Hai să vedem cum o bagă. Să vedem prostul. Ce face prostul? Hai dacă băga două. Nu uită, mă, de la dos. Cât noroc să ai. Dacă pierzi aici, mor. Hai, cât noroc să ai, mă. O scăpat de 2 ori. Really, man? Really? Ești chiar așa nesimțit? Aia nu e a ta, ești prost. Chiar așa nebun ești. Nezbun. Uai, cât noroc. De ziceți voi, dacă ăsta n-are noroc, eu am ghinion. Ori ăsta are noroc, ori eu am ghinion. Deci una din două, tot una trebuie să fie. Dar cred că eu am ghinion. Și cred că nimeni nu o să se uite la acest videoclip. Așa că... Păi mei. Na. Am încercat și eu să fac YouTube. Hai că ne-am jucat și noi. Ai, credeam că bagă, mă. Mai un pic trebuia să se ducă. Da, o bag pe asta. Sper să bag. Am băgat, mă. Ce m-a salvat pila aia lui. Ce m-a salvat. Vedem. Să vedem ce facem, domnule Shiber. Privim unghiul geometronic. Mă înșeală ochii. Sunt așa de surd încât nu văd. Hai să vedem. Nu-i dai! Te rog să nu dea, te rog să dea. Nu dă, mă, nu dă. N-are cum să dea. El n-are valoarea mea. N-are cum.
Dacă n-ai valoarea mea, n-ai cum să dai, să bagi bila. Deci el nu știe scheme, mă, el știe numai să dea. O bagă. Ba nu o bagă, mă. Nu o băgat-o, mă. O băgat-o, mă. Mă, cât bulan să ai. 20 de minute am filmat. Oh my god. Să vedem. Bine, acum când îmi apare și mie, știi, când încerc să închei videoclipul, îmi apar și mie notificări și cred că s-a auzit ceva, așa că... Și cred că o să dăm live la game-ul ăsta, dacă nu o bagă. O bagi? O bagi? O bagi? O bagi? O bagă. Bun. Ciao. Nu ne mai vedem. Până data viitoare, vă pup și ciao!